is our Christmas gift. This is 480 feet per pound, cordless impactor range, 0 to 2000 RPM. Let's take it apart. Alloyman, powerful tools. Let's test it and see how powerful it is. I'm gonna open it, see what's inside, and after we're gonna go to test it on the car. This is what's inside. We have the instruction book, we have the charger for the battery, we have one battery. It's a 20 volts lithium battery. We have some sockets. It starts from 17 millimeters and up to 22 millimeters, and we have 3 extensions. So now we're gonna charge the battery and go remove the wheel. It was almost charged, because a few minutes later it's already green, so it means the battery is full charged. Now we're gonna take the battery and go to remove the wheel on the car. Prin 98 avem 14 ani, trecem pruntul un not. Când prima dată am încercat să pun țigara în bot și mama mă văzuse că atunci a Pavaroate. La sigur pe parcurs eu le-am mai întâlnit, dar le-am trecut cumva ușor, nu prea le-am simțit. Ajung la 20 și ne apare altul în cale, unul brusc în loc, că era cam cel mai mare. Hotărât să plec și leg studiile de gard din Italia, mă trezesc, nu țin minte înșisat. Așa un Pavaroate mare, atâtea nu schimbat, dar până la urmă uite și-a fost s-o rezolvat. Au mai fost din ele multe mititele, nu le luam în seamă, fiindcă avem alte probleme. Nu trecuse mult și dau un altul serios, maxi și-a putut să facă acasă nu am întors. Te nimerește în Pavaroate, tu dă-i din coate, că mâine poate va fi târziu. Let's see how much it's gonna be quickly styled. Pavaroate, azi mai am în viață eu, știu un singur lucru, e mare Dumnezeu, mai ales acum cu anii apar tot mai multe și mai des atunci când ai pe nimeni să te ajute. E greu atunci, da, când s-a părut o glumă, realizând târziu, nu mai da timp până urmă. Le-am avut destule băgani, aș gata în ele și tot așa se întâmplă acum ultima vreme. Pavaroate, Pavaroate, peste Pavaroate, de la 90 până 110 grade, atunci când te fură de pe trasă într-o parte, ține mâinile pe volan și gazul mai departe. Oricum fiecare își duce crucea în spate, trăind orice moment și apare peste noapte, când îi dai din coate, că mâine poate el trece și pe asta cum le-am trecut pe toate. Te nimerește în Pavaroate, tu dă-i din coate, că mâine poate va fi târziu. Te nimerește în Pavaroate, tu dă-i din coate și vei străbate. Eu pun pariu, te nimerește în Pavaroate, tu dă-i din coate și vei străbate. The Kia is good to go. Now we're going to the car max and we'll see what price they're gonna give us for this car.